Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la o nouă ediție a proiectului Jurnal de Sănătate. O emisiune inspirată din axioma potrivit căreia nimic nu este mai important decât sănătatea. În pofida acestui adevăr, majoritatea oamenilor în prima jumătate a vieții irosesc sănătatea pentru avere, iar cealaltă jumătate cheltuiesc tot ce au agonisit pentru sănătate. Suntem siguri că acest produs televizat va fi unul necesar pentru fiecare dintre dumneavoastră, atât timp cât nu există om care să nu-și dorească să fie sănătos. Iar asta este deja o parte din sănătate. Emisiunea Jurnal de Sănătate se angajează să fie un garant al stării de bine, dar și ca un registru medical al sănătății publice. Mai ales că acest proiect este realizat în colaborare cu mediul academic al Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testimițanu, o instituție acreditată la nivel internațional. Astea fiind spuse, vă invităm să fim sănătoși împreună! Numărul moldovenilor care se tratează de cancer la creier crește de la an la an. De exemplu, anul trecut, numărul acestor pacienți a fost cu aproape 10% mai mare decât numărul bolnavilor care s-au tratat de această maladie în Moldova pe parcursul anului 2018. În același timp, Departamentul de Neurochirurgie de la Institutul de Medicină Urgentă a înregistrat în ultimii ani și o creștere a numărului pacienților depistați cu tumori benigne la creier. Odată cu atestarea acestei tendințe negative, neurochirurgii au implementat o metodă minim-invazivă de extragere a tumorilor de pe creier. Pentru a evita găurirea craniului, neurochirurgii operează prin nas, iar perioada de recuperare a pacientului este de 2 ori mai mică decât în cazul unei intervenții tradiționale. Tehnica chirurgicală este practicată de doar câțiva specialiști de la noi din țară, printre care se numără și Victor Andronachi, conferențiar universitar la Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testimițanu. Extragerea tumorii de pe creier prin căile nazale este precedată de o pregătire minuțioasă, care durează în medie o oră. Mai întâi, capul pacientului este bine fixat, așa cum o mișcare de măcar 1 mm în timpul intervenției poate provoca leziuni pe creier. Urmează sterilizarea locului intervenției cu puțin timp înainte de operația propriu-zisă. După aproape 2 ore, neurochirurgul Victor Andronachi și echipa sa au reușit să aspire fără complicații o tumoare cât o prună de pe glanda hipofiză a unei paciente din raionul Soroca. Ce să mai există tumoarea asta? Asta e o bucățel, că am spus vreo 5 bucățele. E mult produs în aspirator. E să aspiră ușor. Glanda hipofiză este o glandă endocrină de mărimea unui bob de mazăre și se află în partea inferioară a creierului, sub hipotalamus. Cât o prună, dar într-un loc unde nu este adăugător loc pentru această prună. Dat fiind faptul că creierul se află într-o cutie craniană inextensibilă, atunci orice volum care vine în plus în cutia craniană este în detrimentul structurilor nervoase și vasculare. După extragerea tumorii, pacienta a trebuit să stea câteva zile nemișcată sub un anumit unghi, pentru a evita riscul de scurgere a lichidului din creier prin căile nazale. Neurochirurgul Victor Andronachi ne-a povestit că, datorită acestei metode minim-invazive de extragere a tumorii prin nas, pacienții nu rămân cu cicatrice pe cap. Invaziv, fără că aibă cicatrici superficiale care să-și altucă, de exemplu, să meargă prin la bord extern, prin crani. Transvatul neștranspozat și asta se ceea că pacientul mai încă deficit estetic. În cazul pacientei din Soroca, medicii au constatat după extragere că tumoarea extrasă nu era malignă, adică nu conținea celule canceroase. Neurochirurgul Victor Andronachi este singurul specialist de la Institutul de Medicină Urgentă care efectuează astfel de intervenții. El spune că primele simptome ale apariției acestei tumori la pacienta sa au fost dereglările menstruale și vederea încețoșată. Glanda hipofizară în organismul uman este coordonatorul cu secreția tuturor hormonilor.
Și de aici, dacă apar disfuncții din partea hipofiziei, atunci apar disfuncții din partea glandei tiroide, din partea pancreasului, care secretă insulină, din partea suprarenalelor, care secretă cortizol. Neurochirurgul afirmă că efectuează lunar câte o astfel de intervenție, care este extrem de complicată. Dacă astfel de tumori nu sunt depistate la timp, atunci există riscul creșterii presiunii intracraniene, ceea ce poate pune viața pacientului în pericol. În ultimul timp, odată cu meteahna noastră COVID-ul, foarte des se întâmplă hemoragiile în tumori. Iar o eventuală hemoragie în interiorul tumorii poate fi fatală. Datele Biroului Național de Statistică arată că numărul moldovenilor care se tratează de cancer la creier este anual în creștere. Anul trecut, în țară, erau sub supravegherea medicilor 679 de moldoveni cu astfel de maladie, ceea ce este cu 57 mai mulți decât în 2018. Tumori cerebrale, mai ales cele de tip canceros, reprezintă în continuare o enigmă, așa cum cauzele apariției lor nu sunt pe deplin înțelese de către medici. Cercetările au demonstrat că formarea tumorii este rezultatul unor modificări în structura celulelor cerebrale sănătoase și se declanșează o multiplicare haotică a celulelor modificate. Medicina astăzi are peste 18 teorii care încearcă să dea răspuns la întrebarea asta, dar până la capăt niciuna nu este ca o teorie. Este teoria virală, este teoria actinică, este teoria alimentară, este teoria genetică, hormonală. Și în acest an a fost acordat Premiul Nobel pentru Medicină. Savantul suedez Svante Pääbo a devenit laureat al acestui prestigios premiu pentru descoperirile sale privind genomul hominizilor dispăruți și cercetările sale asupra evoluției umane. Comitetul Nobel a anunțat că savantul a avut o contribuție crucială prin rezultatele cercetărilor sale științifice, deoarece a reușit să dezvolte metode de analiză și recuperare a ADN-ului antic. Svante Pääbo a secvențiat primul genom de Neandertal și a descoperit că Homo sapiens s-a încrucișat cu oamenii de Neandertal. Amintim că din 1901 Premiul Nobel pentru Fiziologie și Medicină a fost acordat doar de 112 ori. 224 de persoane au devenit laureații acestuia. Anul trecut, David Julius și Ardem Pataputian din SUA au câștigat Premiul Nobel pentru Medicină și Fiziologie pentru cercetările lor asupra receptorilor de temperatură și atingere. Ministrul Sănătății Ala Nemerencu anunță că în lunile noiembrie și decembrie am putea să ne confruntăm cu o ușoară creștere a numărului de cazuri de COVID-19. Chiar și așa, ministra Sănătății a declarat că țara noastră vede deja luminița din capătul tunelului și nu mai e mult până când Republica Moldova va fi declarată zonă zero de COVID-19. Specialiștii de peste hotare în domeniu prezic că ar putea să existe iarăși o creștere, un val ușor de creștere în lunile noiembrie-decembrie. Sper să-l trecem foarte ușor. La momentul de față aș vrea să spun că nu avem o presiune din partea acestei maladii. Totodată vreau să ținem minte toți că COVID-ul există, nu a aplicat definitiv. Depinde de comportamentul nostru să menținem aceleași reguli de igienă recomandate, pe care deja le cunoaștem toți pe de rost, să menținem distanța atunci când suntem în spații închise, aglomerate, să spălăm mâinile. Cum credeți, când vom vedea acea luminiță de la capătul tunelului? Ea se vede deja. Eu cred că medicii sunt cei care o văd, deoarece nu putem compara ceea ce s-a întâmplat în anul 2021 cu ceea ce avem astăzi. La momentul de față este perioada când trebuie să menținem o vigilență sporită față de această infecție, deoarece ea nu ne-a părăsit totalmente și dacă observați, sunt țări, inclusiv în Europa, care acum au o incidență mult mai mare decât în Republica Moldova, dacă o să vă uitați la datele în Germania, în Austria.
Când va fi posibil declararea Republicii Moldova drept zonă zero de COVID-19 și ce factori pot determina o astfel de reușită a sistemului medical, aflăm de la Luminița Guțu, conferențiar universitar la disciplina de epidemiologie în cadrul Departamentului Medicină Preventivă al Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testimițanu. Bună ziua și bine v-am găsit în platoul Jurnal de Sănătate. Pentru început, să ne spuneți cum va arăta tabloul epidemiologic al infecțiilor cu noul coronavirus în iarnă. Într-adevăr, ne așteaptă o creștere, poate o ușoară creștere sau chiar un nou val de COVID-19 și, de ce nu, o descreștere chiar. Bună ziua tuturor! Deci este vorba despre o infecție cu care noi suntem bine cunoscuți deja pe parcursul ultimilor 2 ani. Respectiv, totul va depinde de circulația variantelor și subvariantelor virale la noi în Republica Moldova. În moment când vor circula variantele bine cunoscute la noi în țară și descrise pentru care sunt eficiente vaccinurile utilizate pentru prevenire sau cu care s-a confruntat deja populația Republicii în perioada precedentă. În acest sens, noi ne vom aștepta și vom vedea dacă nu o descreștere a cazurilor, atunci o stabilizare a procesului epidemic. În moment ce în Republica Moldova vor pătrunde noi tipuri sau variante de virus, atunci putem să ne așteptăm la o creștere sporită a cazurilor de infecție COVID-19. Rezultatele din laboratorul de secvențiere, ce arată, ce tulpini predomină acum în Republica Moldova? Dacă e să vorbim despre finele anului 2021, atunci rezultatele din investigațiile de laborator au demonstrat circulația virusurilor bine cunoscute, care erau și detectate la nivelul european. Începând cu ianuarie anului 2022, în Republica Moldova circulă varianta Omicron, cu care deja populația noastră s-a confruntat și este sensibilă la acțiunea anticorpilor produși de vaccinuri. Și referitor de sezonul gripal, autoritățile din România se așteaptă la o creștere a numărului de cazuri de gripă pe fundalul relaxării măsurilor antiepidemiologice. La noi, ce tablou se așteaptă? Totul va depinde de situația epidemiologică și de comportamentul populației noastre, care reduce riscul, de fapt, nu doar a gripei sau a infecției cauzate de SARS-CoV-2, dar totuși de toate infecțiile respiratorii, care se manifestă mai mult în perioada rece a anului. În perioada exact următoare, noi intrăm în sezonul rece, în care numărul cazurilor de infecții respiratorii crește de obicei și atunci ne așteptăm și noi la o apariție a numărului de cazuri mai mare față de lunile precedente a gripei. S-ar putea întâmpla ca numărul cazurilor de gripă să crească odată cu numărul cazurilor de COVID, dar acest fapt se întâlnește foarte rar. De obicei, dacă vorbim despre creșterea numărului de cazuri cauzate de un anumit tip de virus, atunci celălalt virus cu același mecanism de transmitere, posibilități de transmitere, nu pot produce un val mare de infecții. În acest sens, putem considera că cazurile de gripă vor crește ca și de obicei, ceea ce înregistrăm noi în fiecare an, iar vaccinul care urmează a fi administrat va reduce esențial riscul de dezvoltare a gripei și evoluția bolii la persoanele vaccinate. Referitor de vaccinare antigripală, de exemplu, România a început deja campanie de vaccinare, iar OMS recomandă începerea acesteia în luna octombrie pentru a avea la dispoziție 2 săptămâni pentru a forma anticorpii. La noi însă urmează să înceapă la început de noiembrie, conform Agenției Naționale de Sănătate Publică. Credeți că este o perioadă bună în care se dă startul campaniei? Nu este oare prea târziu? Ceea ce vreau să menționez, că de fapt Agenția Națională pentru Sănătate Publică deja a obținut acele
188.000 de doze de vaccin antigripal, care este stocat în depozitele agenției, păstrând și respectând lanțul frig, adică temperatura pentru păstrare. În următoarea perioadă, vaccinul mă refer, urmează a fi distribuit la centrele de sănătate publică teritoriale și la instituțiile medico-sanitare publice, care urmează a vaccina populația din categoriile cu risc sporit de infectare și profesionale. Deci, reieșind din faptul că gripa este o infecție sezonieră în care numărul de cazuri sporit poate fi înregistrat până în luna aprilie, până în săptămâna 20 anului viitor, respectiv vaccinarea și la mijlocul sau la finele lunii octombrie nu este una tardivă. Vă mulțumim pentru aceste informații și vă mai așteptăm în platoul Jurnal de Sănătate. Cu mare drag, vă doresc multă sănătate. Mulțumesc! O nouă premieră medicală în Moldova. 3 intervenții endovasculare pentru tratarea anevrismului de aortă abdominală utilizând endoproteza au fost realizate de medicii de la Spitalul Clinic Republican Timofei Moșneaga din capitală. Intervenția este necesară pentru prevenirea urmărilor grave provocate de ruptura anevrismului de aortă abdominală, care în 80% dintre cazuri duce la decesul pacientului. Operația este minim invazivă, iar perioada de recuperare este doar 4-3 zile. Medicii spun că anevrismul de aortă este o maladie fără simptome, care de obicei este depistată întâmplător. Aceasta reprezintă o dilatare nefirească a aortei care pornește din ventriculul stâng al inimii și ajunge până în cavitatea abdominală și care transportă sângele oxigenat către majoritatea organelor, cu excepția plămânilor. Intervenția este obligatorie când inflamația aortei este mai mare de 5 cm. Este o maladie progresivă și dacă nu este tratată, ea duce la ruptura anevrismului de aortă, care este o catastrofă medicală, deci cu soldarea morții în 80% cazuri. Deci mortalitatea este foarte mare. Primii 3 pacienți din țară care au beneficiat de intervențiile EVAR sunt 2 bărbați de 72 de ani și o femeie de 73 de ani. Operațiile au fost realizate cu succes la Spitalul Clinic Republican Timofei Moșneaga. O metodă alternativă, minimal invazivă, care folosește 2 mici incizii sau, în unele cazuri, chiar puncții percutane, pentru a instala o grefă specială care este individualizată fiecărui pacient, introdusă în aortă pentru a exclude acest anevrism. În mod istoric se folosea tratamentul anevrismului prin metoda deschisă, clasică, cu incizii mari, traumatism operator mare, risc de hemoragie. Doctorii mai spun că intervenția EVAR durează aproximativ o oră și poate fi realizată chiar și cu anestezie locală. O metodă minim-invazivă, fără necesitate de anestezie generală sau spinală, se poate de făcut chiar sub anestezie locală. Puncțiile date, pacientul fiind sub monitoring permanent a medicului anesteziolog, pacienții după asta nu necesită o perioadă mai îndelungată de reabilitare, pansamente, momentele date, adică antibioticoterapie. Specialiștii mai spun că în țările dezvoltate, metoda EVAR este folosită în proporție de 80% în tratarea pacienților care suferă de anevrism de aortă. Pentru țara noastră, intervenția este un adevărat progres. Potrivit medicilor, în țara noastră, 5 persoane dintr-o 1000 suferă de anevrism de aortă. Sezonul rece aduce tot mai mulți pacienți în cabinetele psihologilor și psihoterapeuților. Centrele de sănătate mentală anunță că înregistrează o creștere a numărului de persoane care solicită ajutor și invocă anxietate sau depresie specifică în perioada de toamnă. Specialiștii susțin că multe persoane ajung la stări depresive grave în această perioadă și asta pentru că au neglijat anterior schimbările psihoemoționale. Grav este că unii moldoveni continuă să stigmatizeze asistența psihologică profesionistă și aleg să se adreseze doar la medicii de familie.
Medicii de la Centrul Comunitar de Sănătate Mentală din sectorul Buiucani afirmă că toamna se adresează după ajutor cei mai mulți pacienți, iar un specialist poate examina pe lună chiar și până la 600 de persoane. Medicii spun că una dintre cauzele apariției anxietății și depresiei de toamnă ar putea fi lipsa luminii solare, iar în consecință creierul nu mai poate produce serotonină, numită și hormonul fericirii. Anxietatea, cum am spus, este o frică, formativ, o stare de neliniște profundă, pe care persoana nu poate să o gestioneze, nu poate să înțeleagă de unde ea vine și care îi afectează foarte mult activitatea și viața cotidiană, fiindcă stările de neliniște ne afectează atât funcțiile noastre cognitive, deci scade atenția, scade memoria, capacitatea de învățare, capacitatea noastră de lucru scade atunci când noi avem anxietate, tahicardia, transpirație perfuzie. Foarte deseori sunt întâlnite acuzele asupra tractului gastrointestinal, dureri gastrice, colon iritabil. Specialiștii avertizează că cei care nu tratează anxietatea ajung de cele mai multe ori să sufere de depresie. Starea de pierdere interesului față de lucrurile care ne înconjoară, lipsa de energie, sentimente iraționale de vinovăție raportate la persoana noastră, adică noi înșine ne simțim vinovați de ceva, da? Pot apărea gânduri despre moarte, gânduri de suicid. Prin această experiență a trecut și Nadejda, în vârstă de 31 de ani, care acum însă face terapie și spune că se simte mai bine. Panică, crezând că n-a să pot să rezolv, am simțit că sunt singură. E mai trist atunci când ai așa momente când este anotimpurile este reci. Când este soare, da, mai poți să ieși cu un copil, mai mergi în parc, mai soarele sau cititul n-a să te ajută. Mai mult ca de tineret să ajută muzica. Acela mai în vârstă, nu știu cum se lecuiesc sau cum iese din situația asta. Medicii afirmă că în cazul în care apar simptomele specifice anxietății, este important ca pacientul să se adreseze la psiholog pentru a primi tratament care include medicamente sau terapie cognitiv-comportamentală. Mulți însă se adresează doar medicului de familie. Foarte mulți ajung la medicul de familie, fiindcă mai greu este să decidă omului să meargă la un psiholog, la un psihiatru. Medicul de familie este mai aproape, da? Și deseori vin pacienți referiți de către medicul de familie. Spre bucuria noastră, medicii de familie au tot pachetul de teste care sunt predestinate medicilor de familie pentru a face triaj acestor pacienți. Potrivit studiului național al prevalenței factorilor de risc pentru bolile netransmisibile efectuat în 2021, în cadrul căreia a fost analizată și sănătatea mentală a respondenților, 18,3% din populația adultă cu vârstă cuprinsă între 18 și 69 de ani a acuzat simptome de depresie, iar 1,7% dintre respondenți au solicitat ajutorul specialiștilor. Dintre cei care s-au adresat după ajutor, doar 55% au primit tratamentul necesar. Datele ANSP arată că în țară sunt 70.000 de persoane cu probleme de sănătate mentală, dintre care 31.000 sunt cu grad de dizabilitate și nu se pot angaja. Anual, în jur de 5.000 de persoane din țara noastră sunt depistate cu probleme de sănătate mentală severe. Totodată, în Moldova sunt doar 2 psihiatri la 100.000 de populație, pe când media în Europa este de 5. Serviciile medicale pentru femeile însărcinate și nou-născuții din nordul țării au devenit mai calitative și mai sigure. Asta după ce centrul perinatal din cadrul Spitalului Clinic Bălți a fost dotat cu echipamente medicale de ultimă generație în valoare de $500.000. Este vorba despre monitoare de ritm cardiac fetal, aspiratoare chirurgicale, sterilizatoare, unități de electrochirurgie și ventilatoare neonatale, unele dintre care nici n-au existat vreodată în instituție. Odată cu noile aparate, conducerea spitalului susține că vor dispărea și decesele materne din centrul perinatal. Monitorul pentru monitorizarea tensiunii, puls, saturație este la fel din donație. Avem 5 măsuri sterile,
aparatul, analizatorul pentru detectarea bilirubinei pentru născuți, de termocoagulator avem 2. Aici avem aparatul pentru a dezgheța plasma atunci când trebuie să scurăm de urgență. Este un aspirator medical. Noi deja avem o siguranță sporită pentru bebeluși și pentru mamele care nasc aici. În 3 luni deja avem mai mult decât minimul necesar. Sunt echipamente foarte importante pentru a îmbunătăți calitatea serviciilor medicale. Acum vom avea o donație de 500.000 de euro, dar vor continua să vină în țară și alte echipamente. Dispozitivele medicale au fost procurate cu suportul Fondului ONU pentru populație. Making safe motherhood is a top priority for UNFPA. It's in normal times, but especially also in times of crisis, as we experience in this region of the world at the moment. Medicii de la centrul perinatal afirmă că datorită noilor echipamente copiii născuți prematur vor putea fi îngrijiți în condiții mult mai bune. Copilașul în burtica mamei se află la temperatura de 37 de grade. Astăzi aici avem 15-17 grade. Această măsuță este cu flux de temperatură radiantă de sus. Aici este călduț și se reglează temperatura necesară pe care noi avem nevoie. Cu sensor care se unește la corpul copilașului și toți primim pe ecran absolut toți parametrii. Înainte de modernizare, însă, multe dintre dispozitivele medicale de la spitalul din Bălți erau în stare deplorabilă. Acesta este o parte din echipamentul vechi pe care medicii îl utilizau în timpul nașterilor. Aici avem o brancardă fără suport lateral, acolo avem un dulap care abia de se mai ține, rugină, dar și o masă pentru naștere care este atât de uzată încât nici nu poate fi reglată înălțimea la nivelurile intervențiilor necesare. Potrivit Ministerului Sănătății, până la sfârșitul anului vor fi modernizate 22 de săli de naștere și 8 săli de reanimare și terapie intensivă din țară. Aceasta a fost cea de-a 6-a ediție a emisiunii Jurnal de Sănătate. Ne revedem săptămâna viitoare. Aveți grijă de sănătatea dumneavoastră!